Așa. Da, da, da. E și pe... Am mai văzut și pe alții. Sinaia acolo la Volta 2000. Mostovarul la Brașov, din vârf acolo, știi? Da. Apoi la Brașov. Mostovarul tot așa e un releu din ala. Ai fost la Poiana Brașov, că ai fost aproape de Brana, acolo la Brana, acolo e aproape. N-am fost chiar până la Poiana. Dar să vedem. Ce, unde am mers? Îmi place punctele extraordinar. De la Brăila urci în sus. Hai cu 3 km sus pe munte. Fain. Banii? Da, Și-au stricat. dacă ăla iasă din tipar, îmi dă afară patronul.